Movimento de Arte, artiști venețieni, 12 la număr, care vin la Botoșani, au fost la Suceava, vor merge la Ipotești și apoi în Iași și vor aduce cu ei ceea ce înseamnă o parte din arta picturală italiană. Mulțumesc tare mult pentru atenția dumneavoastră și acum rămâne cuvântul frumosul și Alexandra. Aș vrea înainte de toate să spun că este o onoare pentru mine să fiu în această seară aici. Faptul că am contribuit la organizarea acestui eveniment și sunt curator acestei expoziții este și un mod de a mulțumi orașului Botoșani, Liceului de Artă, pentru investiția care au făcut-o în mine și este și un gest de recunoștință. Aș vrea să spun două cuvinte despre materia primă. Este o mișcare artistică ce se naște la începutul anilor 80 pe scena culturală venețiană. Manifestul lor, câteva cuvinte din manifestul lor sunt: în timpul care totul învechește, rămâne doar gândul, și anume materia primară, o exprimare dincolo de știința și simțirea umană. Grupul elaborează forme, gesturi, semne, culori, cuvinte, care depășesc aspectul biologic al unui început și sfârșit. Arta, văzută ca eternitate. Din această mișcare artistică fac parte artiști italieni, dar și de alte naționalități. Artiștii au realizat expoziții personale și colective atât în Italia cât și la nivel internațional. Astăzi, grupul Materia Primă expune pentru prima dată în România, din dorința de a se confrunta cu o cultură nouă și în același timp pentru a împărtăși culturii noastre din cultura lor. Expun 12 artiști, din care 6 sunt prezenți: domnul Carlo Bellemo, domnul Claudio Cavalieri, doamna Mariela Martinelli, domnul Giuliano Negretto, doamna Rodica Tănăsescu și doamna Luciana Zabarella. Am să dau cuvântul fiecăruia dintre ei să spună câteva cuvinte despre experiența lor, despre tehnică, despre lucrările pe care le-au expus aici. Îl invit mai întâi pe domnul Negretto, care aduce un cuvânt din partea grupului. Il gruppo Materia Prima qui presente. Il gruppo Materia Prima aici prezent. Innanzitutto ringrazia tutta la popolazione di Botoșani. Mulțumește populației orașului Botoșani per la sensibilità che ha rappresentato nell'invitarci nella sua scena importante. Pentru sensibilitatea care au demonstrat-o în a ne invita aici. Per questi festeggiamenti che sono importanti a livello internazionale e che festeggiano un grande poeta. Pentru sărbătoarea aceasta mare care onorează poetul Mihai Eminescu. E che ha voluto estendere alla manifestazione qui presente gli artisti di Venezia nel gruppo di Materia Prima e in un poeta veneziano che si affianca nella manifestazione. Și care au vrut să extindă sărbătoarea la nivel internațional, invitându-ne aici Materia Primă și pe poetul venețian Severino Bachin. È un momento importante che coordina un futuro lavoro più importante. È un moment important care coordonează o muncă viitoare, o colaborare viitoare. E che già si sta manifestando da alcuni anni nella nostra città tramite il Centro di Cultura Rumena. Și care se manifestă deja la Veneția de câțiva ani prin intermediul Institutului Cultural Român Nicolae Iorga din Veneția. Naturalmente questo lavoro è stato interpretato prima di tutto dal signor Alex, come si chiama di cognome? Jacob, che è stato il primo ad avere questo approccio. Promotorul acestui tip de evenimente, să spunem, este Alexandru Iacob.
e che ha avuto il plauso di tutte le autorità locali. și care a avut, să spunem, L'applauso. a fost aplaudat de toate autoritățile locale din Veneția. In questa manifestazione ci sono diverse espressioni pittoriche. In questa În manifestazione această manifestare culturală ci sono molte idee pittoriche sunt foarte multe idei pictorice di molte scuole, a multor școli, ma principalmente dar mai ales che trovano una comune idea, găsesc o idee comună, che è l'idea comune dell'arte condivisa con tutte le popolazioni. o idee comună a artei împărtășită cu toate națiunile. Questo avvenimento sicuramente farà parlare Acest eveniment va face să se vorbească e sarà una nuova idea per lavori successivi. și va fi o nouă idee pentru viitoare colaborări, cooperări.